outfit să ne ducem la examen. Arăt așa, de să vedem ce outfit o să-mi fac eu. Machiajul nu s-a primit, parcă sunt bomb și să mă duc acolo așa. Mai ales ochii ăștia nu s-au primit deloc. Tot normal. Ne îmbrăcăm cu cămeșa. Hai să vedem ce de bine am calcat eu cămașa. Mulțumesc. Короче, все, nici o cămașă, nici un îmbrăcat frumos. Eu am vrut să încarc cămașa și n-am putut să ne îmbrăcăm în costium și все. Așa coftă avem noi și pantalonii la echipă, ne-am îmbrăcat. Chiar am și n-am ajutat de tonal că râsurile astea de pantaloni. Eu nu înțeleg și azi nu merge. Eu înțeleg că nu dau la matematică. Dar din plin outfit-ul meu ne ducem la examen. Parcă sunt râs serios. Eu nu vreau să ies din casă. Eu nu mă duc. Adminiți să mă scoatem de acolo din lesbiri. Eu am vrut să mă duc în pijac și albastru, pantaloni albaștri și cu cămașă albă. Da! Gata alb. Cămașa eu am calcat-o și s-o ars și s-o rupt. Plus pantaloni erau răpănoși, dar pijacul tot normal, el mă aștepta, el l-am spălat bun. Și cu părul prins, eu urăsc cu părul prins pentru că se vede coșurile și ea că eu m-am machiat. Asta înseamnă că eu m-am machiat, m-am căcat. Короче, все, dispoziția nu-i. Все, la revedere, n-am și grei просто, la revedere.